Un bărbat de 62 de ani a fost reținut de polițiști după ce și-a bătut concubina, iar femeia a ajuns la spital. Agresorul a primit ordin de restricție și este cercetat într-un dosar penal. La data de 18 septembrie anul curent, polițiști din cadrul secției 6 Poliție Rurală Târgu Cărbunești au reținut pentru 24 de ore și introdus în centru de reținere și arestare preventivă al IPJ Gorj un bărbat de 62 de ani din comuna Jupânești, bănuit de săvârșirea infracțiunii de violență în familie. Din cercetările efectuate, polițiștii au stabilit că la data de 17 septembrie anul curent, bărbatul, pe fondul consumului de alcool, ar fi agresat fizic pe concubina sa. Femeia a fost transportată la spital în vederea acordării de îngrijiri medicale de specialitate. Cazurile de violență domestică au crescut în mod alarmant în ultimii ani. Legea prevede posibilitatea instituirii de ordine de protecție, însă doar dacă victimele solicită acest lucru.